Personaje de poveste sub lupă. O resursă pentru disciplina consiliere și dezvoltare personală, clasa a șaptea. Modul în care comunicăm și ne comportăm are consecințe asupra noastră și asupra celorlalți. Astfel, în unele situații putem fi pasivi, în altele asertivi sau agresivi. Prin comportamentul nostru putem atrage sau respinge prietenii. Pe parcursul acestei resurse vă propun să facem câteva exerciții de recunoaștere și identificare a caracteristicilor specifice comportamentelor pasive, asertive și agresive, cu ajutorul unor secvențe din filme de desene animate. Pentru a putea recunoaște cu ușurință caracteristicile celor trei tipuri de comportament, vă recomand resursa cu titlul Comportamente pasive, asertive, agresive. Dacă nu ați reușit încă, vă invit să o vizionați. În continuare, veți viziona câteva secvențe de film în care personajele au unele față de altele un comportament pasiv, asertiv sau agresiv. Ce aveți de făcut? Urmăriți cu atenție aceste secvențe, recunoașteți filmul, identificați personajele, tipul de comportament al fiecărui personaj și modalitățile de manifestare specifice fiecărui tip de comportament. Veți observa că există situații în care personajele trec cu ușurință de la un tip de comportament la altul. De asemenea, nu întotdeauna veți regăsi toate caracteristicile specifice unui singur comportament, fapt pentru care este posibil să observați reacții specifice atât pasivului, cât și comportamentului agresiv, de exemplu. Pentru a vă fi mai ușor, notați observațiile într-un tabel asemănător celui pe care eu vi-l prezint. Să urmărim prima secvență. Îl văd îngrozitor de des pe chităiel în dimineața asta. O să-mi dau seama ce se petrece după micul dejun. Sau după prânz. Se pare că avem o jetință a șoarecilor. Prea bine, nu-i problema mea. Dacă l-ai recunoscut pe Garfield, ai răspuns corect. De asemenea, dacă ai observat că acesta a evitat un conflict cu șoarecii gândindu-se să nu-i deranjeze, manifestând în felul acesta un comportament pasiv față de șoricei, din nou ai răspuns corect. Urmăriți cu atenție a doua secvență. Am găsit! Vei arăta răbitor cu asta! Sunteți tare, drăguță, dar nu merg la cină. Dar trebuie! Dacă ați recunoscut filmul Frumoasa și Bestia, ați recunoscut-o și pe Belle, ați răspuns din nou corect. Comportamentul fetei în această secvență este unul asertiv. Ați observat desigur cât de politicos refuză invitația la masă, respectându-și dreptul de a refuza fără să supere, fără să jignească sau să ridice tonul. Bravo! V-ați descurcat foarte bine! Să vedem cum vă descurcați și de data aceasta. Ei! Ați dat de ceva! Nici măcar o biată urmă de lăbuță. Și am căutat în fiecare străduță din ținut. Suntem înghețați, bocnă! Renunțăm! Nici să nu te gândești! Îi găsim pe micuții ăia chiar dacă te prinde Crăciunul viitor! Acum dați-i drumul și vedeți cum conduceți, imbecililor! Vreți să vă prindă poliția? Ați recunoscut filmul, personajele și tipul de comportament care corespunde cel mai bine reacțiilor acestora? Care dintre trăsăturile personajelor v-au ajutat să recunoașteți tipul de comportament? 101 dalmațieni, Jasper, Horace și Cruella de Vil. Chiar dacă au curajul să-i spună pe un ton hotărât Cruelei motivele pentru care renunță să mai caute cățeii, ceea ce înseamnă un comportament asertiv, totuși, Jasper și Horace renunță să-și susțină drepturile fiindu-le frică de Cruella, renunțând la ceea ce își doresc din dorința de a evita conflictele, manifestând în acest fel un comportament pasiv. Pe de altă parte, Cruella manifestă față de cei doi un comportament foarte agresiv, acuzându-i, jignindu-i și fiind insensibilă la dorințele lor.
Sunt convinsă că v-ați descurcat foarte bine până aici. Bravo! Felicitări! Având în vedere modul de lucru prezentat, urmăriți cu atenție și secvențele următoare și găsiți răspunsurile potrivite. Tot ceea ce voiam să-ți spun, mamă, e că... Acum știu ce-mi doresc cu adevărat de ziua mea. Și ce-ți dorești? Vopsea nouă? Vopseaua făcută din scoici albe, așa cum ai adus odată? Sunteți familia mea? Tu nu ai familie și noi toți vom muri. Ce? Ce te-a apucat, Kowalski? Stăpâne, majestate, eminență! Ce parcă te-am zis să cobor la cină! Nu mi-e foame! Ieși acum sau o să sparg ușa! Stăpâne, poate că greșesc, dar nu cred că e cel mai bun mod de a câștiga inima fetei. Discutați pe marginea fiecărei secvențe de film despre modul în care credeți că se simt personajele atunci când comunică și au un comportament pasiv, agresiv sau asertiv. Dar oarecum se simt personajele cu care alt personaj se comportă pasiv, agresiv sau asertiv? Care dintre cele trei tipuri de comportament credeți că este de preferat? Cu siguranță veți ajunge la concluzia că dintre cele trei, comportamentul asertiv este cel care ne aduce cele mai multe avantaje și consecințe plăcute, fiind astfel de dorit. Și acum o provocare pentru data viitoare. Împărțiți-vă în grupuri mici și identificați și voi fragmente care evidențiază manifestări specifice fiecărui tip de comportament în operele literare studiate. Puteți face o selecție a unor secvențe din filmele voastre preferate care surprind reacții comportamentale specifice. Prezentați în fața colegilor fragmentele sau secvențele de film identificate.